Mulțumesc, Orina Iarna, și-a intrat în drepturii mai multe zone din România. În stațiunea montană Rânca din Gorj a nins în continuu, iar stratul de zăpadă repus măsoară peste jumătate de metru. Utilajele de dezăpezire acționează în continuu pentru a menține carosabilul curat. Iar șoferii sunt avertizați să nu plece la drum cu mașina neechipată corespunzător pentru sezonul rece. Acolo se află și colega mea Iulia Blonde, are ultimele informații. Iulia, bun găsit! Bun găsit, doamnelor, domnilor, utilajele de dezăpezire acționează în continuare pe mai multe șosele din România pentru că este iarnă în toată regula. A nins mai multe zile la rând, stratul de zăpadă depus este unul consistent, iar în anumite zone depășește chiar și un metru înălțime. Puteți vedea, drumarii acționează în permanență, vă spuneam, pentru a menține carosabilul curat și pentru a dezăpezi zonele montane. Munca drumarilor este însă îngreunată, doamnelor, domnilor, de condițiile meteo. Temperaturile sunt scăzute, ceea ce face ca zăpada de pe carosabil să fie înghețată. Mai mult decât atât, și viscolul puternic le-a făcut probleme drumarilor, le-a îngreunat munca, pentru că rafalele de vânt puternice au adus zăpada de pe crestele montane pe carosabil. Drept urmare, doamnelor, domnilor, vă spuneam, se circulă în condiții de iarnă. În acest context, autoritățile vin cu recomandări pentru toți șoferii care tranzitează zonele montane. Mare atenție, doamnelor, domnilor, nu trebuie să plecați la drum decât dacă aveți echipate corespunzător autoturismele pentru sezonul rece. Și mă refer aici la anvelope de iarnă obligatoriu, dar și lanțuri antiderapante, pentru că sunt porțiuni de drum în urcare pe care nu puteți înainta fără acele lanțuri antiderapante.